Dragi ascultători, parcurgem ultima ediție inspirată de scrierea prorocului Ezechiel. Secțiunea finală, capitolele de la 40 la 48, detaliază viitorul Israelului, în care va exista un templu nou, de care se ocupă capitolele de la 40 la 43. Se va relua slujirea levitică, capitolele de la 44 la 46, deci poporul va avea din nou acces la Iahveh, iar în ultimele două capitole vedem împărțirea teritoriului. Dacă în ultimele zile ale templului lui Solomon, gloria Shechina, prezența slăvită a lui Dumnezeu părăsise sfântul locaș, cum am văzut în capitolul 10, în capitolele de la 43 la 46 suntem martori la revenirea ei în templu, adică Iahveh își întoarce fața către Ierusalim și către poporul său. Și pentru că închinarea din mileniu va fi diferită, odată ce prezintă standardele acesteia, Ezechiel va cere contemporanilor săi să-și reevalueze practicile zilnice. Prorocul le va prezenta întâi îndatoririle lucrătorilor de la templu. Din cauza modului în care slujiseră în perioada dinaintea căderii Ierusalimului, leviții vor avea poziții și slujbe de mai mică importanță în templul milenial și nu vor mai putea să se apropie de lucrurile sfinte sau să fie în slujbă de preoți. Pe când, datorită credincioșiei lor, preoții din ramura lui Tzadok își vor recăpăta pozițiile și îndatoririle, slujind ca mijlocitori între popor și Iahveh, dar și ca judecători. Reținem de aici datoria celor de ieri și de azi de a respecta cerințele de sfințenie, pentru că Domnul cu siguranță își va onora promisiunile. Dacă în prima parte a capitolului 45 se ocupă de împărțirea terenurilor alocate preoților și complexului templului, în partea a doua a capitolului Domnul are în vedere drepturile cuvenite conducătorului din vremea aceea viitoare, dacă își va exercita autoritatea în ascultare de Domnul. Este menționată expres respectarea sărbătorilor Domnului cu precădere Paștile și corturile. În capitolul 46 aflăm despre închinarea zilnică a Israelului viitor, care va trebui să fie ordonată, disciplinată. Pentru că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu al ordinii, adorarea Lui trebuie să fie caracterizată prin rânduială. Prin atenția acordată fiecărui detaliu, ne întărim în convingerea că acest templu măreț va fi un loc de binecuvântată închinare și comuniune, așa cum vor fi de altfel toate lucrurile ce țin de veșnicie. Deci, să ne pregătim, să ne bucurăm din plin de ele. În ultimele două capitole, 47 și 48, Ezechiel ne oferă o imagine a țării din timpul împărăției de 1000 de ani. Practic o nouă țară. Capitolul 47 începe așa: M-a adus înapoi la ușa casei și iată că ieșea apă de sub pragul casei dinspre răsărit. Apa din acest pasaj este un simbol al Duhului Sfânt și multe lecții spirituale pot fi extrase din acest text. Să reținem însă concluziv că e vorba despre abundența Duhului care va marca acele zile binecuvântate din viitor. Iar în ultimul capitol 48, Ezechiel descrie împărțirea pământului țării între cele 12 seminții ale lui Israel. Interesant că seminția lui Dan este prezentă în timpul mileniului, deși nu se află între cei pecetluiți în timpul necazului celui mare. Vezi Apocalipsa, capitolul 7. Daniții nu slujesc în necazul cel mare, însă harul lui Dumnezeu îi aduce în împărăția de 1000 de ani. Tot așa și noi suntem salvați prin har și vom primi răsplată pentru slujirea noastră. Dar aspectul cel mai remarcabil al acelui timp și loc nu va fi atât Ierusalimul rezidit din timpul mileniului, nu atât templul care funcționează din nou, sau țara care și-a recăpătat tihna și prosperitatea, sau poporul care se întoarce către păstorul său, ci realitatea pe care ne-o redă ultimul verset al cărții, care atestă că blestemul și pedeapsa au fost înlăturate. Cartea se încheie practic cu aceste cuvinte: Iahveh Shama, Domnul este aici. Este nota înaltă în care se încheie această carte și unul dintre cele câteva nume speciale sub care este indicat Dumnezeu în Vechiul Testament. Domnul este aici. Constituie deopotrivă o măreață încurajare și o responsabilitate pe măsură. În ecoul ei încheiem parcursul succint prin cartea Ezechiel. Puteți afla detalii suplimentare și aprofundări pe itinerarbiblic.ro.